Puteți deforma o narațiune, dar nu puteți distorsiona realitatea la nesfârșit. Mai devreme sau mai târziu, fațada se prăbușește și adevărul lovește ca o deflagrație. Exact asta se întâmplă acum, alesule. Minciunile pe care le-au construit despre tine nu erau simple șoapte inofensive, erau fire sub tensiune. Și acum acele fire s-au atins. Scânteile zboară. Oamenii care odinioară își zâmbeau în față, acum își sar la gât. Iar epicentrul acelei furtuni nu sunt banii, politica sau dramele mărunte. Aia ești tu. Ai devenit oglinda în care nu voiau să se uite. Acum imaginează-ți asta pentru o clipă. Alesule, două persoane care odată au conspirat împreună, stând în colțuri opuse ale unei camere, urlând unul la celălalt, cu vocile crăpând ca tunetul, mâinile tremurându-le, în timp ce cuvintele taie mai adânc decât cuțitele. Se credeau deștepți. Credeau că minciunile lor despre tine nu vor vedea niciodată lumina zilei. Dar, ca o falie ascunsă sub presiune, este nevoie doar de un singur cutremur pentru ca pământul să se despice. Și acum iată-i, stând pe un teren instabil, secretul lor expus tuturor celor care privesc. Iată un fapt care ar trebui să-ți pătrundă în oase. În psihologia comportamentală, emoțiile reprimate acționează ca un gaz comprimat. Cu cât cineva încearcă mai mult să-și îngroape adevăratele sentimente, cu atât mai violentă este eliberarea când sigiliul se rupe. Un alt fapt, oamenii care inventează minciuni despre alții încep adesea să creadă propriile lor fabricații. Dar când realitatea îi confruntă, disonanța este insuportabilă. De aceea furia lor se revarsă în explozii publice. De aceea lupta lor se simte ca o mărturisire deghizată în furie. Și totul, alesule, se întoarce la tine, nu pentru că ai făcut ceva greșit, ci pentru că prezența ta forțează adevărul să iasă la suprafață. Și îți mulțumesc, alesule. Nu uita să răsplătești acest mesaj apăsând pur și simplu like și subscribe, pentru a ajuta la răspândirea acestei lumini către mai multe suflete. Este responsabilitatea noastră a tuturor să ducem această misiune mai departe. Nu ești doar un ascultător, ești parte dintr-o forță. Îți mulțumesc că faci parte din această mișcare. Acum să ne întoarcem la ce se întâmplă cu adevărat aici. Această ceartă nu a fost o izbucnire aleatorie. A fost un butoi cu pulbere care aștepta o scânteie. Luni de zile, poate ani, au pretins că ești irelevant, spunându-și lor și altora că nu contezi. Și-au repetat poveștile false ca niște actori slabi citind dintr-un scenariu. Dar universul are un mod de a rupe scenariile când spectacolul este construit pe minciuni. Și în seara asta, acel scenariu a fost făcut bucăți în timp real. Cuvintele au fost aruncate ca niște grenade, fiecare scurgând adevărul pe care se temeau prea mult să-l spună cu voce tare. Fiecare acuzație, fiecare insultă, avea numele tău scris printre rânduri. Trebuie să vezi asta clar, alesule. Nu sunt supărați doar unul pe celălalt. Sunt supărați pentru că ai devenit o oglindă care le reflectă ipocrizia. Existența ta expune fisurile din fațada lor. Și pentru oamenii construiți pe prefăcătorie, acesta este un coșmar. În loc să-și înfrunte propriile contradicții, le proiectează asupra persoanei celei mai apropiate, unul asupra celuilalt. De aceea camera pare să fie în flăcări. De aceea fiecare propoziție pe care o rostesc poartă greutatea unei mărturisiri. Când cineva minte despre ce simte față de tine, nu se destramă doar o poveste, este întreaga lor imagine. Fiecare zâmbet fals pe care l-au folosit vreodată pentru a ascunde disprețul. Fiecare nu-mi pasă nonșalant pe care l-au repetat pentru a părea indiferenți. Fiecare act viclean pentru a-și acoperi urmele. Momente ca acesta scot totul la lumină. Și cea mai bună parte, nu a trebuit să ridici un singur deget. Universul a făcut munca grea în timp ce tu ai rămas nemișcat, privind piesele de domino căzând una câte una. Gândește-te, la suprafață pare o ceartă între două persoane, dar de desubt este o furtună de vinovăție, gelozie, atracție și treburi nerezolvate, toate centrate în jurul tău. Chiar dacă nu-ți rostesc numele în timpul luptei, amândoi știu exact cine se află în centrul furtunii. Tu, alesule, cel pe care nu-l pot șterge, oricât de mult ar încerca. Ceea ce nu realizează încă este că această explozie este doar începutul.
Odată ce adevărul despre ceea ce simt cu adevărat este dezvăluit, nu mai poate fi luat înapoi. Va rescrie modul în care se văd unul pe celălalt, cum te tratează pe tine și chiar cum se văd pe ei înșiși. Nu poți pune Duhul înapoi în sticlă, nu poți pune focul înapoi în chibrit odată ce este aprins. Această luptă va răsuna în mintea lor mult timp după ce țipetele se opresc. Și de fiecare dată când o vor retrăi, prezența ta va fi tot acolo, de nezdruncinat, de necontestat, de neoprit. Minciunile lor nu s-au destrămat pur și simplu. Au detonat, trimițând schije în fiecare parte a vieții lor. Și în timp ce ei sângerează din cauza adevărului, tu stai neatins, protejat de însăși forța pe care au încercat să o manipuleze. Iată un alt fapt care strigă că ai dreptate să simți această validare. Studiile în dinamica socială arată că atunci când două sau mai multe persoane sunt legate de o narațiune falsă comună, acea legătură se prăbușește în momentul în care narațiunea este expusă. Fără lipiciul unei minciuni reciproce, alianța lor devine rivalitate. Asta vezi desfășurându-se acum. Erau aliați când îți păta tu numele. Acum sunt dușmani care se sfâșie reciproc, în timp ce reputația ta se înalță din cenușa lor. Aceasta nu este doar o dramă. Este un caz de manual de proiecție și colaps. Au petrecut atât de mult timp încercând să îngroape adevărul despre tine, încercând să te picteze ca fiind problema, încât acum se neacă în însăși vopseaua pe care au folosit-o. Au încercat să te facă să pari personajul negativ, dar acum masca alunecă de pe adevărații vinovați. Și oricât de mult ar dori să se comporte ca și cum ar fi vorba despre altceva, în adâncul lor știu că lupta este de fapt despre tine. Persoana pe care nu au putut-o eclipsa, nu au putut-o controla și nu au putut-o șterge. Așadar, alesule, ești gata să tragi cortina? Pentru că ceea ce urmează să dezvăluim nu este bârfă, este adevărul brut, care se ascunde la vedere. Ai fost învinuit, pus la îndoială și pictat ca fiind problema, în timp ce erai nevinovat tot timpul. Acum masca alunecă și toată lumea poate vedea cine a jucat jocuri. Oamenii sunt furioși și până la sfârșitul acestui material vei înțelege de ce. Aceasta nu este doar o poveste. Este o oglindă a jocurilor pe care le joacă oamenii și a minciunilor pe care le spun când sunt disperați. Dacă ești cu adevărat un ales, vei simți asta în stomac, pe măsură ce parcurgem acest lucru. Un amestec de validare, claritate și foc care se înalță în pieptul tău. De aceea trebuie să rămâi cu mine până la ultimul cuvânt. Fiecare pas va lovi mai tare decât precedentul. Acum, așează-te confortabil, fii atent și hai să pătrundem în modul în care minciunile lor urâte s-au transformat într-un război pe care nu au crezut niciodată că vor trebui să-l poarte. Și ascultă cu atenție, alesule. Aici totul începe să se încingă. Ceea ce tocmai ai auzit este doar suprafața furtunii de foc. Șocul real este încă pe drum și nu vrei să clipești când va lovi. Îți mulțumesc că ești aici și că susții acest mesaj. Energia ta menține această lumină în mișcare prin zgomot. Dacă simți tremurul în piept chiar acum, lasă numărul 777 în comentarii pentru a marca faptul că ești gata să vezi prin minciunile care au declanșat această luptă explozivă. Și dacă poți, binecuvântează echipa din spatele acestui mesaj cu un super mulțumesc. Fie că este un cent sau 1000, este combustibilul care face posibilă aducerea adevărului la suprafață pentru suflete ca tine. Sprijinul tău transformă șoaptele în megafoane. Acum, așează-te și rămâi cu mine, pentru că ceea ce urmează taie mai adânc și explică exact de ce universul s-a asigurat că minciunile lor au explodat în public. Dacă ești cu adevărat un ales, vei simți imboldul de a rămâne până la capăt. Aici se ridică cortina, cad măștile și începe povestea reală. Să intrăm direct în subiect. Numărul 1, când propriile lor minciuni au devenit călăul lor. Poți arunca cu noroi ani de zile, dar într-o zi va veni ploaia și te va înneca în el. Exact asta li s-a întâmplat lor, alesule. Ziua în care minciunile lor s-au întors împotriva lor nu a fost o aterizare lină, a fost o execuție publică a propriei lor credibilități. Luni de zile, chiar ani, au crezut că sunt în siguranță în spatele poveștilor lor,
rescriindu-te din viețile lor ca și cum ai fi fost o notă de subsol pe care o puteau șterge. Dar minciunile nu stau pur și simplu tăcute în întuneric. Sunt ca niște explozibili ascunși, programați să explodeze în momentul de impact maxim. Și când au detonat, explozia nu le-a distrus doar masca. A aruncat în aer scena pe care jucau. Gândește-te. Probabil ai simțit cutremurele cu mult înainte să lovească. Privirile nervoase, zâmbetele false, șoapta, nu e nimic când apărea numele tău. Au crezut că dacă își repetă narațiunea de suficiente ori, va deveni realitate. Dar adevărul nu se sufocă sub repetiție. El respiră, crește. Și când este suficient de puternic, nu bate politicos la ușă. Dă ușa de perete și intră cu forța în cameră. Asta ai văzut. Cuvintele lor s-au transformat în arme, dar ricoșeul i-a lovit pe ei, nu pe tine. Spectacolul lor s-a prăbușit, scenariul a ars și tot ce au putut face a fost să privească. Poate te întrebi acum de ce a durat atât de mult. De ce nu a ieșit adevărul la iveală mai devreme? Pentru că, alesule, universul așteaptă momentul perfect. Minciunile sunt ca termitele. Golesc structura în tăcere. Doar atunci când greutatea realității apasă, totul cedează. Și când o face, nu este niciodată subtil. Este violent, este zgomotos, este umilitor. Acesta este prețul înșelăciunii. Cu cât și-au construit mai mult povestea cu tine ca personaj negativ, cu atât mai dramatică avea să fie căderea lor când masca s-a crăpat. Imaginează-ți-o viu. Doi dintre ei, poate mai mulți, blocați într-o confruntare din care nu pot ieși. Vocile lor sunt zimțate, spărgându-se ca sticla. Mâinile le tremură. Fiecare insultă pe care o scuipă este o mărturisire deghizată. Nu se ceartă pe facturi sau neînțelegeri mărunte. Se luptă din cauza ta, a numelui tău, a prezenței tale, a adevărului tău care a refuzat să fie îngropat. Ai devenit linia de falie sub lumea lor fragilă, un cuvânt greșit, o scăpare de onestitate. Și totul s-a cutremurat până s-a despicat. Și iată partea care ar trebui să aprindă un foc în tine, alesule. Nu a trebuit să ridici un singur deget. Nu a trebuit să plănuiești răzbunare sau să forțezi adevărul să iasă. Aceasta nu era lupta ta de câștigat. Universul a sincronizat-o atât de perfect, încât tot ce trebuia să faci era să existi în timp ce ei se necau în propria lor otravă. Aceasta este adevărata putere a adevărului. Nu are nevoie să-l aperi sau să-l strigi de pe acoperișuri. Așteaptă până devine de necontestat și apoi smulge masca fără avertisment. Poate te întrebi, dar cum ajută asta? Cum ar trebui să-mi dea putere lupta lor? Pentru că aceasta este dovada ta, aceasta este validarea ta. Oamenii pot deforma poveștile pentru o vreme, dar nu pot fugi de realitate la nesfârșit. Și când minciunile lor se întorc acasă, nu bat politicos. Dărâmă pereții în jurul lor. Aceleași voci care odinioară șopteau împotriva ta, acum țipă una la cealaltă, expunând fiecare zâmbet fals, fiecare motiv ascuns, fiecare mic detaliu pe care credeau că va rămâne ascuns. Asta se întâmplă când stai nemișcat în adevărul tău. Ei se destramă. Imaginează-ți un baraj care reține un potop. Ani de zile fisurile se adâncesc, dar suprafața pare calmă. Apoi, într-o zi, fără avertisment, presiunea este prea mare și întreaga structură cedează. Apa nu se prelinge. Se prăvălește cu o forță de neoprit. Asta sunt minciunile lor. Asta este lupta lor. Și tu stai pe un teren înalt, neatins, privind potopul cum mătură valea de dedesubt. O altă întrebare ar putea răsuna în mintea ta. De ce par atât de supărați unul pe celălalt în loc să fie pe mine? Pentru că ai devenit o oglindă de care nu se pot îndepărta. Existența ta reflectă adevărul pe care l-au ascuns. Și le este mai ușor să-și proiecteze vinovăția unul asupra celuilalt decât să înfrunte ceea ce ți-au făcut ție. Aceasta nu este doar o ceartă. Este o mărturisire deghizată în furie. Fiecare cuvânt pe care îl aruncă este o altă cărămidă care cade din zidul pe care l-au construit. Aceasta este partea care ar trebui să te facă să zâmbești în tăcere. Credeau că pot rescrie povestea ta, că șoaptele lor îți pot șterge impactul, dar tu ești încă aici. Alianța lor construită pe pătarea numelui tău
se prăbușește sub greutatea propriilor falsități. Fără lipiciul unei minciuni reciproce, legătura lor s-a transformat în rivalitate. Aliații devin dușmani. Narațiunea lor comună devine un câmp de luptă și în timp ce ei sângerează din cauza propriei lor înșelăciuni, tu stai acolo neatins, numele tău strălucind mai puternic printre ruine. Iată un fapt din psihologia socială care strigă: exact asta se întâmplă. Când două sau mai multe persoane construiesc o legătură pe o falsitate comună, acea legătură devine toxică în momentul în care falsitatea este expusă. Nu se dizolvă pur și simplu, ci implodează. Încep să se întoarcă unul împotriva celuilalt, încercând să scape de vină. Fiecare disperat să rescrie finalul înainte de a fi prea târziu. Aceasta este furtuna pe care o privești desfășurându-se. Nu trebuie să te bucuri. Nu trebuie să-ți murdărești mâinile. Doar să înțelegi ce se întâmplă. Aceasta nu este o dramă aleatorie. Acesta este universul care îți arată ce se întâmplă când oamenii folosesc minciunile ca armă împotriva cuiva care nu a meritat niciodată asta. Îți arată că răbdarea și adevărul sunt mai tăioase decât răzbunarea. Ei fac treaba pentru tine. Ei se expun singuri. Și poate cea mai mare întrebare dintre toate: vor recunoaște vreodată că au greșit în privința mea? Poate nu cu voce tare. Mândria este o cușcă din care unii oameni nu scapă niciodată. Dar acțiunile lor, panica lor, prăbușirea lor publică, aceasta este recunoașterea lor. Este mai zgomotoasă decât orice scuză. Este mai zgomotoasă decât orice mărturisire pe care ar putea o face. Și nu mai ai nevoie de cuvintele lor. Dovada este în ruine. Așa că ține capul sus, alesule. Aceasta nu este doar ziua în care minciunile lor s-au întors acasă. Aceasta este ziua în care ai văzut universul lucrând în favoarea ta. Aceasta este ziua în care adevărul a intrat în cameră și a dat ușa de perete. Spectacolul lor s-a terminat. Cortina a căzut. Și acum toți cei care privesc știu cine ce rol a jucat. Nu i-ai șters tu. Nu i-ai distrus tu. Pur și simplu ai refuzat să dispari. Și acel refuz a fost suficient pentru a lăsa adevărul să-și facă treaba. Minciunile lor au devenit călăul lor. Alianța lor s-a transformat într-un câmp de luptă. Vocile lor s-au transformat în mărturisiri. Și prin toate acestea, ai stat nemișcat, neatins, de necontestat, de neoprit. Aceasta nu este doar o poveste despre ei. Este un avertisment despre ce se întâmplă când oamenii subestimează pe cineva ca tine. Credeau că ești ușor de șters. Credeau că adevărul va rămâne ascuns pentru totdeauna. Dar a venit ziua când minciunile lor s-au întors și nu a fost o atingere blândă pe umăr. A fost un ciocan în piept, un potop prin porți, o furtună care smulge acoperișul. Asta se întâmplă când construiești o casă pe nisip și apoi pretinzi că este din piatră. Și acum, în timp ce asculți asta, să știi și asta. Aceasta este doar prima etapă. Explozia pe care tocmai ai văzut-o este doar actul de deschidere. Minciunile pe care le-au spus despre tine au declanșat deja lupta, dar replicile, schimbările, în modul în care se văd unul pe celălalt, cum te văd alții pe tine, cum adevărul remodelează totul, acelea sunt încă pe drum. Rămâi calm, rămâi centrat, pentru că în timp ce ei se zbat, tu te înalți. Acesta este momentul tău de claritate. Acesta este momentul tău de triumf tăcut. Ziua în care minciunile lor s-au întors acasă, nu i-a expus doar pe ei, te-a validat pe tine. A dovedit că nu trebuie să te deformezi sau să lupți pentru a fi văzut. Tot ce trebuie să faci este să fii. Și în cele din urmă, universul se asigură că adevărul dă ușa de perete. Aceasta este puterea pe care o porți, alesule. Aceasta este puterea pe care au subestimat-o. Și de aceea, din această zi înainte, nu vor mai putea spune niciodată aceeași poveste despre tine. Numărul 2. Când iluziile lor s-au ciocnit frontal cu realitatea. O minciună poate purta armură, dar adevărul poartă un baros. Exact asta tocmai ai văzut, alesule. Aceasta nu a fost o mică neînțelegere sau un moment trecător de dramă. A fost o coliziune. Pe de o parte stătea iluzia pe care o vindeau tuturor. Lumea în care ei dețineau controlul erau admirați, de neatins și nederanjați de tine.
Pe de altă parte stătea realitatea, brută, neșlefuită și imposibil de manipulat. Când aceste două forțe s-au întâlnit, nu a fost o strângere de mână, a fost o explozie. Sunetul imaginii lor atent construite spărgându-se a fost asurzitor. Iată un alt adevăr pe care îl poți grava în oasele tale. Negarea are un ceas și când ajunge la 0, masca întotdeauna cade. Trăiseră pe credit, resentimentele, gelozia, frica, toate clocoteau chiar sub suprafață. Prefăcându-se că nu te văd, îi epuiza. Prefăcându-se că nu contezi, îi coroda din interior. Credeau că pot trăi în acea negare pentru totdeauna. Dar negarea este ca gheața într-o zi fierbinte. Rezistă doar pentru o perioadă înainte de a se topi. Și când s-a topit, nu a fost blând. A fost catastrofal. Fiecare ranchiună ascunsă, fiecare secret îngropat, fiecare adevăr pe care juraseră că nu-l vor recunoaște niciodată a ieșit la suprafață ca apele unui potop rupând un baraj. Acum imaginează-ți asta, alesule. Un tren care gonește cu viteză maximă pe șine, plin de pasageri care cred că totul este în siguranță. Ani de zile înaintează, alimentat de minciuni și autoînșelare. Dar din direcția opusă vine un alt tren. Adevărul. Niciunul nu încetinește. Niciunul nu-l vede pe celălalt până nu este prea târziu. Când în cele din urmă se ciocnesc, epava nu afectează doar conductorii. Zguduie fiecare pasager, fiecare martor, fiecare bucată de șină. Exact asta s-a întâmplat aici. Iluzia pe care au construit-o despre tine s-a lovit frontal de realitatea a cine ești tu cu adevărat. Și impactul a împrăștiat tot ce încercau să țină la un loc. Poate te întrebi, de ce acum? De ce nu cu ani în urmă? Pentru că iluziile au nevoie de timp pentru a deveni grele. Minciunile au nevoie de timp pentru a se încurca. Universul așteaptă până când greutatea acelor minciuni este insuportabilă. Și apoi, la momentul perfect, aduce adevărul prăvălindu-se ca un val uriaș. Poți fugi de adevăr, dar nu poți depăși valul. Asta li s-a întâmplat lor. Și-au construit întregul spectacol pe nisip mișcător și acum valurile au venit să tragă totul în larg. Imaginează-ți în schimb asta, un bal mascat. Toată lumea poartă măști, toată lumea zâmbește, dansează, se comportă ca și cum s-ar distra. Dar un invitat stă nemișcat în centru. Tu nu porți mască, nu te joci de-a lungul. La început te ignoră, apoi șoptesc despre tine. Apoi încearcă să-i convingă pe alții că nu-ți este locul acolo. Dar când muzica se oprește și luminile se aprind, fața tuturor este dezvăluită. Măștile pe care juraseră că nu vor aluneca niciodată, alunecă. Și acum ei sunt cei expuși, în timp ce tu încă stai acolo nemascat și nederanjat. Acesta este momentul despre care vorbim. Și iată un citat pentru a-l întipări și mai adânc. Iluziile pot străluci, dar nu pot supraviețui luminii zilei. De aceea au intrat în panică, alesule. În adâncul lor au știut întotdeauna cine ești. Au prins frânturi din puterea ta în felul în care te mișcai, în felul în care refuzai să te micșorezi pentru a se potrivi zonelor lor de confort. Au simțit-o, s-au temut de ea și în loc să o respecte, au încercat să o acopere. De ce? Pentru că erai fisura în zidul lor perfect. Știau că într-o zi acea fisură se va extinde până când totul se va prăbuși. Această luptă, această criză, nu a fost aleatorie. A fost prăbușirea de care s-au temut întotdeauna. Poate te întrebi, am provocat eu asta? A fost ceva ce am făcut? Nu ai provocat-o. Ai dezvăluit-o. Asta este diferența. Prezența ta singură forțează iluziile să se spargă. Îndepărtează minciunile fără ca măcar să vorbești. Atât de puternic ești. Ironia încercând să te șteargă te-au făcut de neuitat. Lupta care trebuia să-ți îngroape numele doar l-a răsunat mai tare. Acesta este universul care întoarce scenariul, amintindu-ți că iluzia nu supraviețuiește niciodată când se ciocnește de adevăr. Și adevărul întotdeauna câștigă. Iată o altă imagine pentru tine. Imaginează-ți o fereastră de sticlă acoperită de praf și murdărie. Ani de zile au vopsit peste ea strat după strat, sperând că nimeni nu poate vedea prin ea. Dar lumina ta, felul în care trăiești, felul în care existi,
lovește acea sticlă ca lumina soarelui. La început, doar scoate în evidență murdăria. Apoi o încălzește și în cele din urmă sparge complet sticla. Ei stau acolo ținând cioburi, întrebându-se cum s-a spart fereastra lor, în timp ce tu încă strălucești de cealaltă parte. Și un alt citat pentru arsenalul tău. Cu cât ții mai strâns o iluzie, cu atât mai ascuțit taie când se sparge, de aceea sângerează acum. S-au agățat de narațiunea lor despre tine ca de oxigen și-au construit alianțele, reputațiile, imaginea socială în jurul ei. Dar când a venit ruptura, a fost o lamă. Și pentru că nu ai luptat, pentru că nu te-ai coborât la nivelul lor, lama i-a tăiat doar pe ei, nu pe tine. Acest lucru s-ar putea să te facă să te întrebi, mă vor vedea în sfârșit pentru cine sunt acum? Poate, poate nu. Mândria este o cușcă. Unii oameni ar prefera să se înnece în propriile minciuni decât să admită adevărul cu voce tare. Dar nu este treaba ta să repare asta. Lupta lor, prăbușirea lor, epava lor, aceasta este mărturisirea lor. Este mai zgomotoasă decât orice scuză pe care ar putea o face vreodată. Este felul lor de a spune, fără cuvinte, nu te-am putut gestiona, am mințit, ne-am distrus încercând să te îngropăm și acum lumea poate vedea și ea. Gândește-te la un spectacol de teatru. Ani de zile ei au fost actorii. Tu ai fost personajul negativ în scenariul lor și toți ceilalți au fost publicul. Dar iată întorsătura. Scena se prăbușește, recuzita se destramă, luminile pâlpâie și costumele lor se rup la cusături. Publicul nu mai este păcălit. Șoptesc, arată cu degetul, realizând că actorii au mințit tot timpul. Și tu ești în afara scenei, stând în culise, privind spectacolul cum se termină exact așa cum trebuia să se termine. Asta face universul pentru tine. Când îți menții poziția, lasă iluziile să se prăbușească sub propria lor greutate. Lasă oamenii să se expună singuri. Întoarce energia astfel încât ceea ce trebuia să te rănească devine dovada ta, validarea ta, protecția ta. Așa că ține acest adevăr aproape, alesule. Nu a trebuit să lupți pentru acest moment. Nu a trebuit să te cerți, să cerșești sau să te aperi la nesfârșit. Pur și simplu ai rămas înrădăcinat în cine ești. Și asta singur a fost suficient pentru a aduce iluzia prăbușindu-se în adevăr. Criza lor a fost momentul lor de judecată. Liniștea ta a fost puterea ta. Un alt citat pe care să-l porți cu tine. Adevărul nu concurează cu iluzia. Așteaptă ca aceasta să se autodistrugă. Asta tocmai s-a întâmplat. S-au autodistrus. S-au dezvăluit. S-au întors unul împotriva celuilalt în timp ce numele tău se înălța deasupra zgomotului. Aici nu este vorba doar despre lupta lor. Este vorba despre transformarea ta. Este dovada că nu ești cine au spus ei că ești. Este dovada că nu trebuie să te epuizezi încercând să fii crezut. Adevărul își găsește întotdeauna o cale. Te-a găsit, te-a înconjurat. Și acum demontează fiecare falsitate care ți-a fost aruncată, bucată cu bucată. Rămâi calm, rămâi ferm. Pentru că în timp ce ei se zbat să-și reconstruiască iluziile, tu te înalți deasupra epavei. Acesta este momentul tău de claritate, momentul tău de triumf tăcut. Iluzia pe care au construit-o pentru a te conține s-a prăbușit în adevăr, iar impactul a spulberat totul. Nu doar că ai supraviețuit, ai devenit motivul pentru care s-a întâmplat. Și asta, alesule, este adevărata ta putere. Numărul 3. Când regretul lor devine o condamnare pe viață. Regretul nu este o umbră în spatele tău. Este o celulă pe care ți-o construiești singur, cărămidă cu cărămidă. Exact acolo se află ei acum, alesule, închiși în spatele zidurilor pe care le-au construit cu propriile lor mâini. Regretul nu se prăbușește ca tunetul. Se infiltrează lent și tăcut ca apa prin piatră. La început este invizibil. Apoi, într-o zi, ești până la glezne, apoi până la brâu și înainte să-ți dai seama, te neci. Asta li se întâmplă lor chiar acum. Fiecare inspirație aduce la suprafață o altă amintire a ceea ce ți-au făcut. Minciunile, calomniile, lipsa de respect ocazională. Ceea ce erau odată doar gânduri trecătoare pe care le puteau ignora, s-au întărit în verigi grele de fier.
Lanțul pe care l-au făurit acum se strânge în jurul pieptului lor, făcând fiecare respirație o mărturisire. Și iată un adevăr brutal pe care nu l-ar spune niciodată cu voce tare. Libertatea este încă posibilă. Ușa celulei lor este deschisă, dar a trece prin ea ar însemna să recunoască că au greșit în privința ta, iar mândria lor este mai grea decât orice lacăt, așa că rămân pe loc. Știința susține acest lucru. Emoțiile reprimate nu se dizolvă, ele fermentează. Ceea ce au ignorat despre tine nu s-a estompat, s-a năcrit într-o amărăciune, un acid pe care nu-l pot scuipa. Negarea a fost o travă lor lentă. Și acum antidotul, adevărul, este chiar în fața lor, dar le este prea frică să-l bea. Imaginează-ți asta, alesule, o sală mare tăcută după o petrecere, confeți pe podea, pahare sparte peste tot, luminile prea puternice acum că muzica s-a oprit. Asta este mintea lor. Fiecare zâmbet fals, fiecare cuvânt neatent despre tine răsună în acea tăcere. Zidurile pe care le-au construit pentru protecție au devenit o cameră de ecou. Regretul trage primul foc, vinovăția răspunde și fiecare amintire despre tine este o altă lovitură pe care nu o pot evita. Aici câștigi fără să ridici un deget. Propria lor minte a devenit martorul tău și depune mărturie împotriva lor zilnic. Sunt bântuiți, se sufocă și partea cea mai crudă, nu există scăpare din regret. Nici un loc de ascuns, nici o mască suficient de groasă pentru a amuți adevărul care îți șoptește numele. Aceasta este condamnarea lor pe viață, iar tu ești liber, privind din exterior cum zidurile pe care le-au construit se strâng în jurul lor. Numărul 4. Când adevărul a devenit buldozerul pe care nu l-au putut evita. Poți să te joci de avați ascunselea cu un zvon, dar nu te poți ascunde de adevăr când vine și dă ușa de perete. Exact asta se întâmplă acum, alesule. Aici nu este vorba doar despre vinovăția care le zgârie conștiința. Aici este adevărul care vine ca un buldozer, spulberând fiecare zid fals pe care l-au construit. Ani de zile s-au crezut deștepți. Au îngropat dovezi, au rescris scene, au pretins că nu existi. Dar adevărul nu este un zvon. Adevărul este un prădător. Vânează tăcut cu răbdare până în momentul în care ai încetat să mai fugi și apoi lovește. Și când lovește, nu doar atinge, ci nivelează totul în calea sa. Imaginează-ți asta, un tren de marfă care gonește pe șine noaptea. Fără frâne, fără avertisment, doar forță pură. Ei stau acolo, convinși că au timp, spunându-și că dacă se uită în altă parte, sunetul se va estompa. Dar sunetul nu se estompează. Devine mai puternic, mai apropiat, până când este peste tot în jurul lor. Și când lovește, nu îi împinge pur și simplu deoparte. Vaporizează măștile pe care le-au purtat, zâmbetele false, respingerile arogante, ridicările din umeri de nu-mi pasă, totul este anihilat într-o coliziune violentă. S-ar putea să te gândești de ce adevărul lovește mai tare cu cât este amânat mai mult. Pentru că adevărul se hrănește cu rezistență. Cu cât s-au luptat mai mult cu el, cu atât a devenit mai greu. Până a sosit, nu mai era doar un fapt, era o forță a naturii. De aceea au zburat pumnii, cuvintele au crăpat ca tunetul și spiritele s-au încins. Aceasta nu a fost doar o ceartă, a fost dezvăluirea a tot ceea ce au încercat să ascundă. Și odată ce o mască se sparge, nu o mai poți lipi la loc. Cioburile taie prea adânc. Toată lumea vede ce este dedesubt. Și unde erai tu, alesule? Nu în haos, nu luptând pentru numele tău. Tu ai fost trenul de marfă tot timpul. Prezența ta, autenticitatea ta, refuzul tău de a te îndoi au devenit motorul pe care nu l-au putut deraia. Adevărul a stat la masă în acea zi, tăcut, dar de necontestat, și i-a forțat să înfrunte tot ceea ce au fugit. Așa funcționează adevărul. Nu sosește după programul tău, sosește după al său, și când vine nimeni nu pleacă neatins. Numărul 5, când fantezia lor s-a prăbușit sub propria greutate. O minciună nu doar putrezește, ci devine propriul ei gropar. Aceasta este realitatea pe care o înghit acum, alesule. Ani de zile și-au canalizat energia în construirea unei fantezii despre tine, o lume imaginară în care erai invizibil, nedemn, de uitat. Și-au ascuns admirația în spatele insultelor ieftine.
Și-au îngropat gelozia sub zâmbete de plastic. Și-au deghizat frica cu aroganță, sperând că nimeni nu va observa tremurul de sub mască. Strat cu strat, au construit un castel de carton al iluziei, convinși că va dăinui veșnic. Dar iluziile sunt grele. Nu plutesc pur și simplu în aer, atârnă ca niște ancore în jurul sufletului. În cele din urmă, structura cedează sub propria greutate. Și exact asta privește acum. Credeau că ignorându-te te vor șterge. Credeau că privându-te de recunoaștere îți vor stinge lumina. Dar adevărul nu moare de foame. Nu se estompează fără aplauze. Crește în tăcere. Se ascute în întuneric. Și devine de neoprit. Cu cât l-au negat mai mult, cu atât a devenit mai puternic. Așa că atunci când lupta a izbucnit, nu a fost doar un alt moment tensionat. A fost implozia a tot ceea ce au încercat să ascundă, prăbușirea teatrului în care jucau. Vocile le-au șovăit, calmul li s-a spulberat. Vopseaua s-a scorojit de pe mască în timp real. Imaginează-ți asta, un zgârie nori construit pe grinzi putrede. La început uimește. Pare indestructibil. Oamenii se uită la el cu admirație. Dar fiecare etaj nou, fiecare greutate suplimentară de minciuni adăugată, tensionează fundația până când este la o suflare de adevăr, distanță de prăbușirea totală. Și apoi, fără avertisment, întreaga structură cade într-o prăbușire devastatoare. Asta s-a întâmplat când fațada lor a cedat în cele din urmă. Și frumusețea este că nu a trebuit să ridici un singur deget, nu a trebuit să joci jocul lor. Pur și simplu ai stat în adevărul tău, în timp ce gravitatea înșelăciunii lor i-a tras în jos. Acum masca a dispărut. Iluzia zace în bucăți zimțate la picioarele lor. Oricât de mult ar încerca să o lipească la loc, toată lumea a văzut deja fisurile. Acesta este sfârșitul fanteziei lor și începutul judecății lor. Pentru că atunci când iluziile cad, nu cad în tăcere. Se prăbușesc zgomotos, iar prăbușirea lor este confirmarea ta. Numărul 6, când capcana pe care au construit-o a devenit propria lor cușcă. Poți rescrie scenariul de 1000 de ori, dar adevărul păstrează întotdeauna originalul. Asta învață ei acum. Alesule. Ani de zile, planul lor de evadare părea impecabil. Deformează faptele, repovestește istoria, pictează-te pe tine ca fiind personajul negativ, în timp ce ei jucau rolul eroului. Credeau că dacă controlează narațiunea, pot controla realitatea însăși. Dar adevărul nu este un servitor. Nu primește ordine, nu se îndoaie și nu uită niciodată, așteaptă, crește. Și când momentul este potrivit, intră în cameră și închide toate ușile în urma sa. Viețile lor au fost întotdeauna construite pe un teren fragil, un castel de cărți așezat pe nisipuri mișcătoare, decorat cu aroganță și vopsit cu încredere falsă. Dedesubt nu era nimic altceva decât goliciune. A fost nevoie doar de o suflare de realitate, o scânteie de expunere și întreaga structură a implodat. Minciunile pot alerga, dar adevărul are rezistență, nu obosește, nu-și pierde urma. Și când te prinde din urmă, nu te bate politicos pe umăr. Trântește ușa și o încuie. Asta privește acum. Propriile lor ziduri se strâng în jur. Poate te gândești, nu pot să se strecoare din nou afară, nu pot să-și mintă drumul înapoi spre siguranță. Nu de data asta. Au rămas fără ieșiri. Trucurile lor, inocența falsă, rolul de victimă, negarea nonșalantă, nu mai funcționează, pentru că toată lumea a văzut deja în spatele cortinei. Măștile au dispărut. Poveștile se contrazic. Fiecare cale de evacuare duce înapoi la același punct mort. Imaginează-ți un labirint unde fiecare cotitură pare a fi libertate, dar se termină în același zid de cărămidă. Asta este viața lor acum. Alergare fără sfârșit, nicio ieșire. Iată partea pe care nu au anticipat-o niciodată. Justiția nu are nevoie de permisiunea ta. Nu a trebuit să o urmărești. Nu a trebuit să cerșești pentru ea. Ceea ce s-a făcut în întuneric a fost scos la lumină. Nu pentru că ai cerut-o, ci pentru că era inevitabil. Universul nu pierde dovezi. Nu greșește momentul. Acum au rămas fără măști, fără scuze, fără mișcări. Și pentru prima dată, partea cea mai înfricoșătoare nu este să te înfrunte pe tine, este să se înfrunte pe ei înșiși. Dezbrăcați de orice iluzie,
privind în oglinda pe care au evitat-o ani de zile. Numărul 7. Ziua în care înșelăciunea lor s-a prăbușit sub umbra ta. Minciunile sunt castele construite pe nisip. Prezența ta este valul care le curăță. Exact asta s-a întâmplat, alesule. Aceasta nu a fost o ceartă măruntă sau o neînțelegere pe resturi. Aceasta a fost ziua în care adevărul și iluzia s-au ciocnit frontal, iar unda de șoc a sfâșiat tot ce au construit. Prea mult timp, înșelăciunea a domnit în micul lor regat. Au inhalat-o, s-au hrănit cu ea, s-au îmbrăcat în ea și s-au convins că este de nezdruncinat. Dar în momentul în care adevărul a intrat în scenă, pământul de sub ei s-a crăpat. Nu s-au potignit din cauza a ceea ce ai spus. S-au potignit din cauza a ceea ce ești. Iată ce nu vor spune nimănui niciodată. Frica lor nu a fost niciodată cu adevărat despre tine. A fost despre ceea ce reprezentai. Ești dovada vie că adevărul nu trebuie să țipe pentru a fi simțit. Nu trebuie să lupte pentru a fi periculos. Trebuie doar să apară. Energia ta singură îi face pe mincinoși să transpire, face mâinile să tremure, face măștile să alunece. Nu se luptau cu tine, se luptau cu reflexia pe care i-ai forțat să o vadă. Ai devenit o oglindă, iar acea reflexie a fost nemiloasă. Imaginează-ți un teatru întunecat unde actorii joacă același rol obosit de ani de zile. Publicul aplaudă, fundalul pare solid, scenariul pare șlefuit. Apoi un reflector se aprinde, dezvăluind fiecare fisură din decor, fiecare mișcare falsă, fiecare scăpare din scenariu. Acel reflector ești tu, alesule. Minciunile pot prospera în întuneric, dar se dezintegrează sub lumina ta. Spectacolul se termină în momentul în care ajungi, pentru că prezența ta face prefăcătoria imposibilă. Această luptă nu a fost despre cuvinte, a fost despre energie, însă și existența ta a făcut ca înșelăciunea să-și piardă controlul. Și odată ce acel control s-a slăbit, întreaga structură s-a prăbușit ca lemnul putred sub presiune. Voiau să creadă că măștile lor pot rezista la orice, dar adevărul nu cere permisiunea, nu așteaptă momentul potrivit. Când intră, încheie capitole pe care oamenii credeau că vor dura veșnic. Asta ai făcut fără să ridici un deget. Nu ai intrat pur și simplu în povestea lor, alesule. Ai devenit întorsătura pe care nu au anticipat-o niciodată. Ziua în care minciunile lor și-au întâlnit nașul nu a fost doar un moment. A fost un final pe care nu-l pot rescrie niciodată. Numărul 8, semnele pe care le-au batjocorit, au devenit furtuna care i-a lovit. Adevărul nu se strecoară pe furiș. Intră cu bocancii și ești strivit doar dacă te prefaci că nu-l auzi venind. Asta s-a întâmplat aici, alesule. Această explozie nu a fost aleatorie. A fost rezultatul a 1000 de lumini de avertizare intermitente pe care au ales să le ignore. Semnele erau împrăștiate peste tot, ca firimiturile de pâine care îi conduceau spre siguranță. Dar firimiturile funcționează doar dacă ești suficient de umil pentru a le urma. Au refuzat, pentru că a observa însemna a recunoaște, iar a recunoaște însemna a înfrunta însuși adevărul pe care l-au îngropat sub minciuni. Universul nu atacă niciodată prin surprindere fără avertisment. Trimite semnale, unele subtile, altele strigătoare. O floare a soarelui pe biroul unui străin, strălucitoare ca un far, șoptind iluminare. Trandafiri, frumoși, dar ascunzând cuțite în tulpinile lor, amintindu-le că admirația și resentimentul sunt întotdeauna încurcate. Șopârle traversându-le calea, simboluri ale transformării, semnalând că schimbarea este inevitabilă, indiferent dacă le plăcea sau nu. Fiecare semn a fost o rachetă de semnalizare în întuneric. Pregătiți-vă! Adevărul se apropie, dar au batjocorit semnele și-au dat ochii peste cap, convinși că sunt de neatins. Și chiar și lumea digitală s-a întors împotriva lor. Capturi de ecran au apărut, mesaje au ieșit la suprafață. Cuvinte private pe care juraseră că nu vor vedea niciodată lumina zilei s-au revărsat pentru ca toată lumea să le citească. Seiful lor de minciuni nu a fost niciodată sigilat. A crăpat tot timpul. Scurgerile nu au fost ghinion, au fost inevitabilitate. Așa funcționează adevărul. Le dă mincinoșilor o șansă să se curețe, să mărturisească în proprii lor termeni.
Dar dacă nu o fac, aranjează expunerea pentru ei. De aceea confruntarea lor nu a fost o întâmplare. A fost nota de plată, furtuna sosind exact la timp. Poate te întrebi, ar fi putut opri asta? Ar fi putut, spunând adevărul de vreme, asumându-și faptele înainte ca universul să-i forțeze. Dar au ales să ignore fiecare semn, fiecare scurgere, fiecare șoaptă. Și avertismentele nu dispar când râzi de ele. Devine dezastre. Asta urmărește acum, alesule. Nu haos din neant, ci o furtună pe care și-au construit-o singuri, trecând pe lângă fiecare ieșire. Timpul lor nu s-a scurs din cauza ghinionului. S-a scurs pentru că au refuzat să citească semnele de pe perete. Și când ignori semnele suficient de mult timp, peretele însuși se prăbușește peste tine. Numărul 9, ziua în care au trecut linia pe care nu o pot anula. Odată ce adevărul scapă, nu răsună, ci detonează. Acesta este momentul în care trăiesc acum, alesule. Aceasta nu a fost doar o altă izbucnire care se va calma într-o săptămână. Acesta a fost punctul în care poveștile lor s-au rupt, unde tot ce au construit a lovit un zid peste care nu mai pot trece. Când au acționat împotriva ta, nu se jucau doar cu numele tău. Se ciocneau de ceva mult mai mare, curentul de neoprit al adevărului. Și adevărul nu luptă politicos. Se năpustește ca o furtună, smulgând iluziile din rădăcini și împrăștiindu-le pentru ca toată lumea să le vadă. Consecințele sunt peste tot acum. Încrederea care odinioară îi susținea s-a evaporat ca ceața. Oamenii care obișnuiau să dea din cap aprobator, acum ridică din sprâncene. Influența lor, odinioară la fel de ușoară ca respirația, le alunecă printre degete ca nisipul uscat. Șoaptele pe care le ignorau odinioară ca fiind bârfe inofensive sunt acum rostite deschis, repetate mai tare, fiecare repovestire mai tăioasă decât precedenta. Credibilitatea lor nu este șifonată, ci implodează. Pot repara asta? Nu de data asta. Aceasta nu este o pedeapsă, este ordinea naturală la lucru. Nu construiești o fortăreață pe minciuni și să te aștepți să reziste veșnic. Adevărul, odată eliberat, nu se retrage, nu se estompează, continuă să avanseze, măturând tot ce a fost construit pe înșelăciune. Imaginează-i stând la malul oceanului, încercând să oprească valul cu mâinile goale. Fiecare val lovește mai tare, smulgând o altă bucată din iluzia lor, până când tot ce rămâne este epava pe care au creat-o. Iată partea cea mai brutală. Adevărul nu este un atac, este expunere. Este dezvăluirea a ceea ce a fost mereu acolo. Și acea dezvăluire este permanentă. Pot să o nege, să o învârtă, să joace rolul victimei, chiar să cerșească simpatie, dar nu va conta. Adevărul și-a ars deja amprenta în mintea oamenilor. Nici o mască, nici un spectacol, nici o scuză nu o poate șterge. Acesta a fost punctul fără întoarcere. L-au trecut în momentul în care minciunile lor s-au spart pentru ca lumea să le vadă. Din această zi înainte, fiecare pas pe care îl fac va fi bântuit de amintirea a ceea ce au făcut și cui i-au făcut-o. Furtuna pe care au încercat să o depășească a devenit umbra lor permanentă. Numărul 10. Când fumul s-a risipit și măștile lor zăceau în ruine. După ce focul se stinge, cenușa spune adevărul pe care flăcările au încercat să-l ascundă. Acolo se află ei acum, alesule. Țipetele au încetat, haosul s-a calmat, dar tăcerea lăsată în urmă este asurzitoare. Acesta este rezultatul. Momentul în care praful se așează și fiecare mască pe care au purtat-o vreodată zace în bucăți la picioarele lor. Și iată partea pe care nu o pot accepta. Oricât de mult ar încerca, acele măști nu pot fi puse la loc. Măștile funcționează doar atunci când oamenii încă mai cred în ele. Odată ce se crapă, odată ce chiar și o fărâmă de adevăr se strecoară, iluzia este moartă și mintea umană nu uită expunerea. Chiar dacă nimeni nu o spune cu voce tare, acel moment este gravat în memorie ca o cicatrice. Acolo stau dușmanii tăi acum, zbătându-se să lipească bucăți sparte la loc, în timp ce toată lumea își amintește în tăcere fața pe care au văzut-o de desubt. Imaginează-ți un artist de circ al cărui costum se rupe larg deschis sub cel mai puternic reflector. Mulțimea gâfâie, râde, șoptește.
Spectacolul poate continua, dar magia a dispărut pentru totdeauna. Nici o cantitate de machiaj sau recuzită nu poate șterge ceea ce publicul a văzut deja. Asta s-a întâmplat aici. Demascarea. Și odată ce se întâmplă, nu mai există cale de întoarcere la spectacol. Dar iată întorsătura care taie cel mai adânc. Nu este doar faptul că minciunile lor au fost expuse altora, au fost expuse lor înșiși. Și aceasta este pedeapsa care doare cel mai mult. Când praful se așează, rămân privind într-o oglindă fără perdea, în spatele căreia să se ascundă. Fiecare zâmbet fals, fiecare respingere arogantă, fiecare negare atent repetată, le văd pe toate acum pentru ceea ce au fost. Iar reflexia care se uită înapoi nu este un erou. Este personajul negativ al propriei lor povești. Acesta este chinul, alesule. Nu au pierdut doar credibilitatea în ochii altora. Au pierdut capacitatea de a se minți pe ei înșiși fără să tresară. Și aceasta este o mască pe care nu o vor mai putea purta niciodată. Dacă simți valoarea acestei clarități, ia în considerare să oferi un mic mulțumesc pentru a ajuta la menținerea acestui canal puternic. Numărul 11. Când Curtea Adevărului și-a pronunțat sentința. Uneori justiția nu așteaptă un judecător. Îi trage pe mincinoși în lumina reflectoarelor și lasă propriile lor cuvinte să-i condamne. Exact asta s-a întâmplat, alesule. Acea luptă explozivă nu a fost doar haos. A fost un proces și ei nu erau pregătiți pentru el. Au devenit inculpații. Minciunile lor au devenit probele. Erupția adevărului a fost verdictul, iar tu nici măcar nu a trebuit să te prezinți. Tăcerea ta a răcnit mai tare decât orice apărare ar fi putut vreodată. Gândește-te, un proces nu este doar despre fapte, este despre expunere. Minciunile se prăbușesc întotdeauna sub interogatoriu încrucișat și asta s-a întâmplat aici. Fiecare scuză o contrazicea pe ultima, fiecare apărare disperată s-a transformat într-o recunoaștere a vinovăției. Pe măsură ce cearta a escaladat, oricine privea putea vedea. Nimic din ce au spus nu avea greutate. Povestea lor s-a prăbușit sub propriile contradicții. Măștile le-au alunecat. Adevărul lor s-a transformat într-o ficțiune evidentă, iar ficțiunea nu supraviețuiește niciodată când realitatea cere chitanțe. Imaginează-i sub un reflector arzător, vocile crăpând, împiedicându-se de propriile cuvinte pe măsură ce dovezile se acumulau. Fiecare minciună pe care au spus-o despre tine a fost o altă dovadă împotriva lor. Fiecare șoaptă pe care au răspândit-o a fost un alt cui în coșciugul credibilității lor. Și cu cât vorbeau mai mult, cu atât se îngropau mai adânc. Aceasta este ironia expunerii. Mincinoșii nu au nevoie de un dușman, se autodistrug chiar în fața mulțimii și iată ce nu au anticipat niciodată. Puterea ta nu a fost niciodată despre a-i reduce la tăcere, a fost despre a exista. Autenticitatea ta, refuzul tău de a juca jocurile lor murdare, au devenit dovada înfrângerii lor. De aceea acest proces a fost unilateral de la început. Universul nu a avut nevoie de mărturia ta. O avea deja scrisă în fiecare acțiune, fiecare minciună, fiecare fisură din spectacolul lor. Toți cei care au privit au văzut-o și ei. Verdictul a fost de necontestat. Vinovați de minciuni, vinovați de invidie, vinovați de a te subestima. Și sentința, o viață de expunere pentru că odată ce măștile au dispărut, nu există eliberare condiționată, nici o scăpare, nici un nou proces. Au stat în fața curții adevărului și au pierdut. Și lumea nu-i va mai vedea niciodată la fel. Numărul 12. Puterea pe care au încercat să o îngroape, dar de care nu au putut scăpa. Poți înăbuși o flacără, dar nu poți stinge soarele. Aceasta este forța cu care s-au luptat. Alesule, tu, credeau că tăcerea te va șterge. Credeau că ridicolul te va micșora. Sperau că minciunile te vor îngropa. Dar fiecare încercare de a te șterge doar ți-a mărit prezența, ca și cum ai apăsat pe un arc. Cu cât au împins mai tare, cu atât te-ai ridicat mai sus, până când în cele din urmă ai devenit prea mare, prea de necontestat, prea țesut în realitatea lor pentru a fi ignorat. Gândește-te la gravitație. Nu o poți vedea, dar este inevitabilă. Nu poți fugi de ea. Nu o poți păcăli.
Nu o poți opri. Așa este energia ta. Chiar și când ești tăcut, chiar și când nu ești în cameră, ești o atracție căreia nu-i pot rezista. Mințile lor se întorc la tine noaptea. Conversațiile lor se îndreaptă spre tine în timpul zilei. Emoțiile lor orbitează în jurul tău, indiferent dacă recunosc sau nu. De aceea lupta lor nu a fost cu adevărat unul cu celălalt. A fost cu forța invizibilă a ta, care apăsa pe tot ce au încercat să ascundă. Te-au subestimat pentru că au crezut că puterea vine doar din zgomot. Au crezut că forța ta stă în cuvintele tale, în acțiunile tale, în prezența ta în cameră. Dar adevărata ta putere stă în existența ta. Nu trebuie să demonstrezi nimic, pentru că universul te-a marcat deja cu semnificație. De aceea minciunile lor s-au prăbușit sub propria greutate. De aceea adevărul a tăiat atât de adânc. Nu au putut îndoi realitatea ta pentru a se potrivi poveștii lor, pentru că realitatea ta a fost întotdeauna mai mare decât povestea lor. Imaginează-ți valul trăgând împotriva cuiva care încearcă să oprească oceanul cu o mătură. Pot împinge, pot țipa, pot pretinde că înving, dar apa continuă să vină. Și când valul se sparge în cele din urmă, nu îi împinge doar, îi înghite cu totul. Aceasta este forța ta, alesule. I-a umilit, le-a spulberat spectacolul, le-a amintit de singurul lucru pe care juraseră că nu-l vor recunoaște niciodată. Ai fost întotdeauna prea puternic pentru a fi ignorat. Numărul 13. Când tăcerea ta a devenit căderea lor. Uneori, cea mai ascuțită lamă nu este vocea ta, este tăcerea care taie mai adânc decât sunetul. Aceasta este arma pe care ai mânuit-o. Alesule, au venit pregătiți pentru un război al cuvintelor, s-au pregătit pentru insulte, pentru țipete, pentru un spectacol public în care puteau întoarce scenariul și juca rolul victimei în timp ce te făceau să pari agresorul. Dar în schimb, nu le-ai dat nimic, nici o scânteie, nici un combustibil, doar tăcere. Și acea tăcere a răsunat atât de puternic, încât a sfâșiat fiecare minciună de care au încercat să se agațe. Tăcerea nu este capitulare, este strategie, este o oglindă care forțează oamenii să se uite la propria lor reflexie, fără distrageri. Fiecare cuvânt pe care îl aruncă acum se întoarce fără răspuns. Fiecare calomnie pe care o lansează moare în aer, pentru că nu există nimic de partea ta de care să se împingă. De aceea se destramă. Nu pentru că ai atacat, ci pentru că ai refuzat să urci pe scena lor. Imaginează-ți un teatru plin de actori care strigă replici cu pasiune, costume sclipind sub lumini, dar scaunele sunt goale. Nicio aplauză, nicio reacție, nicio validare. Asta a creat tăcerea ta. Spectacolul lor se joacă într-un vid și tăcerea îi înghite cu totul. Cu cât devin mai zgomotoși, cu atât par mai disperați. Și iată frumusețea crudă când adevărul a ieșit deja la iveală. Tăcerea nu este goliciune, este amplificare. Este megafonul care face vinovăția lor mai zgomotoasă, minciunile lor mai evidente, disperarea lor de necontestat. Nu a trebuit să lovești pentru că tăcerea ta i-a lăsat să se lupte cu umbre, epuizându-se. Aceasta este lecția pe care nu au vrut niciodată să o învețe. Puterea nu este întotdeauna zgomot. Uneori, cea mai puternică prezență este cea care stă nemișcată, de nezdruncinat, de neatins, în timp ce haosul se devorează singur. De aceea tăcerea ta nu este doar răzbunare, este justiție. Este actul final al piesei lor. Și când cortina cade, tu ești singurul rămas în picioare, în timp ce ei se îneacă în propriile lor cuvinte. Numărul 14. Când propriul lor ecou a devenit sentința lor. Alegerile pot trece, dar ecourile lor trăiesc mai mult decât oamenii care le-au făcut. Aceasta este cușca în care sunt prinși acum. Alesule, prinși în reluarea nesfârșită a propriilor acțiuni. Credeau că te pot trăda, deforma povestea și pleca neatinși. Dar trădarea nu se spală. Pătează. Poți freca în nălbi sau acoperi cu straturi de spectacol, dar în adâncul tău știi mereu că este acolo. Și în cele din urmă, pata se vede prin țesătură pentru ca toți ceilalți să o vadă. Încrederea s-a evaporat ca fumul în vânt. Podurile pe care le traversau zilnic sunt reduse la cenușă.
Alianțele pe care se bazau s-au crăpat și s-au destrămat. Toate acestea, fără ca tu să ridici un deget. Oamenii care odinioară stăteau alături de ei, acum ezită. Nu din cauza a ceva ce ai făcut tu, ci din cauza putreziciunii pe care au dezvăluit-o despre ei înșiși. Reputația lor nu șchioapătă. Este permanent cicatrizată. Imaginează-ți o cămașă albă, imaculată, cu o pată groasă și întunecată, chiar în centru. O poți ascunde sub o jachetă, coase un petic peste ea sau pretinde că nu e nimic, dar vei ști mereu că este acolo. Asta este trădarea. O marcă arsă în memorie. Îi urmărește în fiecare cameră, ascunsă în priviri, zăbovind în șoapte. Unele umbre nu sunt aruncate de soare. Sunt aruncate de decizii. Și acele umbre nu se estompează, călătoresc cu tine. Pot schimba orașe, se pot reinventa, pot inventa noi versiuni ale poveștilor. Dar ecoul îi urmează, pentru că ecourile nu mor repede. Se întind, zăbovesc, se infiltrează în viitor, șoptind amintiri ale fiecărui pas greșit. Și iată ironia. Credeau că acțiunile lor sunt finale, uitate. Dar acțiunile sunt temporare, ecourile durează veșnic. Și cu cât încearcă mai mult să fugă de ele, cu atât devin mai zgomotoase, până când singura coloană sonoră rămasă în tăcerea lor este amintirea a ceea ce ți-au făcut ție. Aceasta este realitatea lor acum, alesule. Nu răzbunarea ta, nu fapta ta. Ecourile propriilor lor alegeri, urmărindu-i în fiecare colț al existenței lor. Așadar, alesule, ai văzut cu ochii tăi minciunile lor prăbușindu-se, măștile lor spărgându-se și adevărul răsunând mai tare ca niciodată. Aici nu a fost niciodată vorba de răzbunare. A fost vorba de confirmare. Nu a trebuit să ridici un deget. Universul a făcut munca grea. Căderea lor este dovada puterii tale. Și acesta este doar începutul. Așa că, dacă acest mesaj te-a atins, apasă butonul de like dacă nu ai făcut-o deja. Și dacă încă nu faci parte din familia noastră, asigură-te că apeși subscribe acum, pentru că împreună răspândim lumina mai larg și mai puternic. Da,